Diana Sabo, lucrător de tineret, președinte al Asociației DAYS încă, pentru că încercăm încet încet să facem transferul către generația nouă de funcții, vicepreședinte al Federației Organizațiilor Neguvernamentale de Tineret Maramureș și în acest moment consilier în cabinetul doamnei secretar de stat de la Ministerul Tineretului și Sportului din România. Este o organizație pe care am pornit-o acum 10 ani, chiar în 19 august am avut 10 ani de la înființare, din dorința de a veni în sprijinul tinerilor, din dorința de a aduce un plus și de a contribui la dezvoltarea sectorului de tineret din Baia Mare. Am luat atunci decizia, poate puțin inconștientă, de a funda această organizație fără să știu neapărat în ce mă bag. Știam doar că îmi doresc să sprijin tinerii și știam că am nevoie de un cadru legal în care să o fac. Și am început să creăm primele proiecte pentru tineri, în special în zona de muzică, festivaluri de muzică, pentru că asta își doreau tinerii, în acel moment tinerii cu care lucram. Am decis să mă formez eu ca trainer pentru a putea să le ofer tinerilor experiențele pe care eu le-am avut, experiențele de formare din training-uri la care am participat. Și apoi am început să dezvolt meseria de lucrător de tineret, pentru că din 2012 avem un standard ocupațional și avem meseria de lucrător de tineret oficial în România. Așa că mi-am dorit foarte mult să aibă tinerii din Baia Mare lucrători de tineret, așa cum aș fi avut și eu nevoie atunci când am fost adolescentă. De un adult care să fie mai prietenos și care să mă ajute să mă descoper pe mine așa cum sunt, cu bune, cu rele, cu pasiuni, cu aptitudini, cu abilități, cu tot ceea ce sunt eu și că să pot să devin în viață ceea ce mi se potrivește. Mă uit în spate și mă gândesc că în acești 10 ani sunt poate sute, poate mii de tineri la care am ajuns un pic, la alții am ajuns mai mult. Cu siguranță știu că au fost câteva vieți transformate datorită muncii mele, datorită muncii colegilor mei pe care i-am avut de-a lungul celor 10 ani în organizație, pentru că fiecare contribuție a fost importantă. Ce-i tare fain este faptul că am reușit să oferim tinerilor acele contexte și acele oportunități prin care ei să-și poată găsi drumul în viață. Vrem să locuim împreună într-o comunitate mai prietenoasă, într-un oraș care să ne ofere tot ce are, să ne ofere locuri în care să facem activități, în care să ne întâlnim, să putem să creăm comunități de interese. Oameni care se adună împreună și creează într-un anume domeniu de care sunt pasionați. Iar noi să oferim orașului tot ceea ce suntem noi.